Salutare băieți! Astăzi eu cu Luca și cu Vlăduț aici vom încerca, cum am zis ieri, Coca-Cola Cherry și Fanta Tutti Frutti! Acestea arată foarte șmecher și abia aștept să le gustăm. Abia așteptăm să le gustăm. Mai întâi zic să încercăm Coca-Cola Cherry. Cherry este căpșuni. Cum se numește? Cireșe. Ce cere căpșuni? Hai să-l desfac. Bun. Să-l pun drept. Oh. Ia, cum miroase? Cum e ciudat. Miroase a vitamina C. Nu, stai, nu. Puh, miroase a farmacie. Bă, da! Știi, când intri în farmacie, așa miroase. Adevărat. Puh, hai. 3, 2, 1. Bă, taci. Mă, îmi doare spatele. E bun, e bun. Bă, dar chiar are gust și miros a când intri în farmacie, știi? Farmacia e... Are gust rău a citești. A ce? A cireșe. A citești. Da, chiar are gust a cireșe. Am înțeles citete. Hai, dă și le Vlăduț. E bun? E bun, da. E bun! Ia, gata. Ok, acum băieți vom încerca Fanta Tutti Frutti. Acesta este zero sugar, adică zero zahăr. E ediție limitată asta. Și... Haideți să... Mamă! A explodat! Mă gă! Cine l-a agitat? Dar cine crezi? Toată băiatul Luca. să Ia. What? Miroase a pere, a toate chestiile. Ia, eu cu primul. Eu Eu. Da, e gust. Nu trebuie să bei tot. Doar gust așa. Cum e? E bun? Are miros și are același gust ca miros. Ca miros. Cum ar fi? Mama are... Da, se numește Fanta Tutti Frutti, adică toate fructele. Tutti, cred că e de la toate și fructe, adică toate fructele. Doamne, ce bun e! Ia, Eu vreau și eu, nu prea. amândouă cum E bun rău. Ia, dă și pe ăsta. Chiar gustă foarte Gata, și mi-e șmecher. să încerc cu Băieți, nu știu, în altă zi vom mai încerca sucuri de-astea. Deci noi am fost cei 4 băieți și vă pupăm! Pa!